Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. De data aceasta ne jucăm The Higher or Lower Game. Haideți să începem. 14.000, chervaș, cred că e mai mult. Bun, 673, pope. Mai mult. Părinte, du-te acasă. Haideți din nou. Să sperăm că de data asta va merge mai bine. Am mai jucat acest minigame, eu cel mai mult am făcut 23. Mai puțin. Mai mult. Da, chiar o diferență foarte mare. Mai puțin frumos. Zlatan Ibrahimovic, logic. 1.220.000. David N. Goret. Mai puțin. Ok. Zic că... nu știu, mai puțin zic. Ia să vedem. Nu. Mai mult. Hai să mai încercăm. Mai puțin golful și pe 100%. Bun. United States? Let's go. United States. Nu cred, dar cum poate? Cine a făcut jocul ăsta? În fine. Hai să ne concentrăm și să mergem și măcar 10 până la 10. Indian Ocean. Tsunami. Da, bun. Anonymous. Hai, te rog eu, mai mult, hai. Așa, 1.000.000. Life is beautiful. Viața e frumos. Mai puțin, life is beautiful. Ce-i asta? Boris Beck. Mai mult. Egal. Mai puțin. Du-te, frate, de aici. Ok, reluăm. Shane Candles. Formula 1. Logic că e Formula 1 de mai întreb. Formula 1 Whirlpool celul 7. Pepa. Normal că... What? Măi frate, sunt mai mulți copii decât oameni. Cum să fie mai faimoasă Purcelușa Pepa? Deci jocul ăsta mă enervează. China, 1.000.000. Dacă ăsta are mai mult, eu închid aici episodul. E egal. Da, bravo, mă, frate. Mai puțin. Deci eu nu înțeleg jocul ăsta. Cum să aibă ăla mai mult decât Rusia? Care e Rusia? Păi dita mai țara. Nu înțeleg. 12 ani. Zic mai puțin. Bun. Kim Kardashian. Mai mult. Kim Kardashian. 11 milioane. Ui. Malcolm X. Mai puțin. Da, 1 milion. Cine e asta? Margarit. Hai frate, poate are mai mult, cine știe. Nu pot să cred. Nu cred. Hai să mai jucăm încă o dată. Hai că m-am învățat minte. Cum să aibă asta 11
Blond. Da. Ray Charles. Cred că are un... Bun. La limit. DC Comics. Mai mult. Așa. Uite, asta e DC Comics. De ce nu are... De ce nu inversat cu cerușa pe Toyota? Bun. Zic că are mai mult. Da. 6 milioane de diferență mare. Mai puțin, logic. Mai puțin. Ok, bun. Deci că ne descurcăm, drept penalti. Mai mult. Nu! Of, fratele meu! 8. Nu mă așa. Uite bunicuță ce dansez. Hai, mai jucăm o dată și încheiem episodul. Să încercăm. Haideți să încercăm să ajungem la 10. Așa. Walmart. 37 de milioane. Christopher Columb, mai puțin. Eu nu înțeleg jocul ăsta. Nu ce costă. Treasure. Mai puțin. Nu-te, frate. Nu se poate. Bun, cam asta a fost și episodul. Dacă v-a plăcut, lăsați un like. Dacă nu v-a plăcut, lăsați un dislike. Nu contează. Eu sunt încântat să postez pe YouTube. Asta e. Eu vreau să vă fac fericiți. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!